Gata, Cristi. E bun? Hai. Hai. Hai să pupul ăsta, hai să tragă ăsta. Repetă. Eu am decolat, cu -2, mă duc spre izvorul muntelui, încerc să intru într-o zonă însorită. Hai, te rog frumos. Hai, nu mă lăsa aici. Aha. Hai aici. Hai pe soare, hai să te uite. Opa, hand. Hai că intră. Hai, gata, am intrat în soare. Nu dați plus.
Hai că în viață trebuie să ai de toate, și bune și rele. Când am venit de la minus 2,7 la minus 0,9 mi s-a părut că sunt plus. Și totuși, aici este termică. Da, tată, asta e scama mea. Hai, Subia, am strâns chinga de piept și dă-i. Hai. Aici, în fața crestei trebuie să fie. Minus 1. Hai, te rog frumos. Hai. Aici, în fața crestei, o să fie treabă. Ia. Minus 1,3. Așa. Minus 0,8. Hai că merit. Minus 0,3. Minus 0,1. Hai, te rog frumos. O termică blândă, așa. 0,2 cu plus, 0,1 cu plus. Aici după creastă atunci. Minus 1,5, băi! Hai că... Hai cu tata, hai te rog eu frumos, hai că-s băia bun. Pe cuvântul meu că am să fiu cu minte. M-am lăsat de fumat de acum un an. Mai am o leac și mă las de băut. Hai! E suficient pentru acum, gata, hai. Adică cu promisiunile în sensul ăsta. Hai, 1,8 urcare, 1,9, hai. Hai cu tata, bravo, bravo. Deja am recuperat 100 de metri, hai. Hai. Doi cu 4 urcare, minus 345, am avut minus 485. Urcare cu 1,6, 1,7, trebuie să mă concentrez ca să o centrez. Uite o scamă, ia hai. Minus 316. Cred că am ieșit din ea înapoi, ia antena auzi înapoi. Nu se putea, deci pe astfel de vreme n-ai voie să duci jos direct. Minus 295, hai. Lasă-o în față, că aia e tata, ai văzut? Pe aici e miezul, ia. Așa, 2,5 și acum îi dăm o buclă, ia. Ia uite-l mă, băiatule. Își bat și joc de mine ăștia. După ce că-s la minus 260. Deci bombă pe asta. Minus 243, ne ducem înapoi, să vedem unde e centrul ăla, ia. 0,6, haide, unde ești? Așa. Plus 1,2, hai. Ia uite-l mă, deci, ia uite băi, de asta aveam eu nevoie acum, de teorie. 2,8 urcare cu 2,9, 3,1. Așa, hai. Dă-i cu dreapta. Ia uite-l măi. Minus 178.
Mă trage foarte tare și hotărât. Vreau să arăt așa de viteză și foarte răstină. Vă și foarte frumată, că o văd. Am vrut vremea o prostie, să ne arăt. Minus 135, hai. Deja au început să răcorească. Minus 112. Zona asta e zona aia pierdut plin, da, să nu spun cu bine asta bine. Ha, E ciocănoasă, e ușor din tribune, știi, spune, haide mă, centrează mă, haide mă, că e simplu să dai gol. Așa, ca o ciocană. hai cu dreapta, torce, hai trebuie să fim bine iară. Minus 51, hai. Minus 19. Nu-mi dau seama cum vine spart, vine... Hai să mă duc eu leac mai încolo. E tracționată, noi continuă. 12 metri peste decolare. ...38 de decolare. Nu reușesc să găsesc miezul. Decât să dați sfaturi, mai bine decolați. Pregătiți echipamentul și când vine declanșarea să plecați, e foarte simplu. Numai să vreți. Eu deocamdată am 111 peste decolare, deci ceea ce nici nu pot să spun, nu speram. Nu speram de umbra asta. Ia uite-l mă și pe ăsta. Ia uite-l.